Salutare tuturor și bine v-am găsit! Am hotărât, deoarece nu am postat de demult, am hotărât să mai filmez încă un video, tot cu Ocean Horn. Deci să vedem ce reușim să facem în acest clip. După cum bine știți, am rămas pe această insulă, trebuia să întrebăm pe toți oamenii și să aflăm mici secrete. Deci să continuăm, să mergem mai departe. Noi până când vom explora insula. Pe insula Ticarel suntem. Am căzut. Hai să vedem ce reușim să facem în acest minunat episod. După cum țineți în minte, această casă era bântuită și nu știam cum să ajungem acolo. Poate acum vom reuși. O grădină? Pare interesant. Tu, ce ne zici? Toți aceștia au festival al soarelui, iar fata asta ne-a spus că tatăl său e foarte ocupat. Hai să vedem cine e tatăl său, dar acolo nu era o peșteră. Uitați. Nu știu ce e aici. Să vedem ce e mai departe. Poate putem ajunge acolo cumva. Uitați. Am căzut într-o peșteră. Scuzați câinii de afară, dar nu știu ce au. Ce om. El spune că vorbește doar cei de felul său. Deci, hai să vedem ce mai găsim. Uitați, am ajuns. Poate putem să notăm până acolo. Încercăm. Încălecă un pic. Așa am murit la mal. Mai încercăm încă o dată și dacă nu merge, nu merge. A mers. Așteptăm să mi se încarce. Uitați, se încarcă din nou, așteptăm. Și fugi. Hai încă un pic. Așa, asta e. Și am trecut din... Wow. A venit încă. S-a ascuns. Se teme. Dați o peșteră. Hai să intrăm. De ce nu? Vom explora și noi. Acolo nu putem ajunge. Să mergem deci mai departe. Un liliac. Acasă. Și să tot le strici, câteodată îți mai dau bani sau viață dacă ai nevoie. Nu prea am făcut noi mare lucru aici. Să vedem, poate mai găsim ceva interesant. Noi lilieci. Uitați podul. Și unde am ieșit? La al doilea etaj. Să continuăm în minunata noastră explorare. Trecem pe un pod. Mai urcăm pe un pod. Interesant, da. Continuăm. Se pare... moare. Nu știu ce e asta. Aici nu e nimic interesant. Nu putem ajunge nicăieri. Deci... Da. A fost. Wow. Aici e nevoie de o cheie ca să intre, dar noi am intrat pur și simplu. Haideți să mai explorăm. Noi suntem în celălalt capăt al satului. Dați niște artificii. Hai să vedem. Tu ce vrei? Are nevoie
nevoie de ceva. Trebuie să ne ducem să căutăm. Uitați acolo o scrisoare. Hai să vedem. De pe o insulă, Sandbar. Interesant. Tu cine ești? Insula Bombelor. Noi am mai descoperit-o odată. Hai să vedem. Nu am văzut nimic interesant. Poate găsim în altă parte. Dați insula Bombelor și acea insulă Sandbar. Noi suntem pe Ticarel. Hai la Bombi. Insula Bombelor. Nu avem nimic în mână. Nu-mi place nimic. Să mergem spre minunata noastră insulă. Am ajuns pe insula Bombelor. Să vedem ce este aici. Ce aventuri ne mai așteaptă. Dați niște monștri. Alți monștri. Ei. Nu-mi place deoarece înoată puțin, ați văzut și voi. Acum că avem această sabie, mai repede îi distrugem pe toți. Și aici sunt oameni. Mergem mai departe. Mică căsuță. Hai să intrăm să vedem. Casa celui care fac bombe, ce face bombe. Să călătorim mai departe. Nu am găsit nimic interesant. Tu cine mai ești? Wow. Wow, wow, stai jos. Stai jos, mă, nene. Deci, aici un pod. Ați văzut? Un butoi. Încă o creatură nouă. Stai jos. Încolo nu putem să strat podul. Deschidem un nou cufăr. Am găsit o piesă din inimă. Hai în apă. Vom ieși de aici. Nu. Pare că nu pe aici. Poate sărim direct. Da. Și am ieșit din acea gaură. Să vedem ce mai găsim. Noi acolo nu am fost. Tot o statuie. Ce scrie? O veche statuie a unui luptător. Am găsit din nou level up. Suntem nivelul 3. Să mergem mai departe. Chestia e tot în pușcă după mine. La toți tipii. Am o idee. Dacă noi nu ne putem apăra. Așa că imediat ce o vedem, să încă mă trebuie să... Așa. Gata. Hai jos. Goblin sau ce sunt ăștia? Dacă o vom împinge, nu mai putem împinge.
Nu. Doar atât. Acela e un fel de checkpoint. Dacă vei muri, te va da de acolo. Să intrăm într-o peșteră. Din nou. Ce vom mai găsi aici? Arici. Iarăși șobolani giganți. Deci, hai să-i batem. Jos. Pe cel o să lăsăm. A, nu. Nu putem face nimic. Nu putem trece pe acolo. Șat, ai murit. Deci să ieșim, că nu putem face nimic. Uitați sus, o manetă. Hai să vedem. Hai odată. Ne dăm jos. Și mergem mai departe. Ce? Poate trebuie... Da. Și acum? Nu, și încă nu așa. Dacă să apăsăm din nou. A. Deci, dacă greșești, pur și simplu dai înapoi. Poate de așa. Și noi... Uitați acolo, trebuie să o puneți. Ați văzut? Și trecem. Încă unul din asta. E rău că când te apropii, el pur și simplu dispare. Dacă să-l batem de mândri. Să iau bușteanul ăsta și să-l arunc în ea. Uitați. Ah! Prea tare. Lasă-l în pace. Hai mai departe. Încă un checkpoint. Acolo ce este? Și bufniță, și pasăre, goblin. Încă un grup. Wow! Stați să nu mor. Nu mă pun cu ăla, am dat jumătate de viață. Punem scutul și o să vedem ce este. Am reușit. Nimic important, să plecăm. Să mergem mai departe. Am murit. Vedeți? Checkpoint-ul ăla ne dă direct de acolo. Așa, am trecut. Îl batem și pe ăsta. De acasă. Nu ne dă nimic în plus. Minunat. Cum trebuie să merg din nou? Să găsesc ceva. Unde să iau niște viață. Și ce trebuie să facem aici? Aici. Deci noi trebuie să trecem și probabil așa. Butonul ăla nu vreau să-l apăs, dacă va fi nevoie, ne vom întoarce după el. Minunat, am căzut. Să trecem pe aici, așa. Vom încerca. Vom încerca. Ne vom urca din nou. Dacă caci data asta. Așa. Aproape cădeam. Așa.
trecut. Avem nevoie și acolo de shading. Ia ca să... Gata. Nu, încă unul. Este acolo un buton, îl vedeți? Aha. Îmi pare că cufărul acela o să-mi dea ok. Ce v-am spus? Să mergem deci la acea ușă. O deschidem. Intrăm așa. Stai, aici ceva. Le vom merge la toate pe rând. Aici nu e nimic. Aici nu. Niște găuri. Să dau una în cap. Vedeți voi piatra asta în aer. Și unde vom cădea? Wow. Într-o peșteră plină cu bani. Asta e tare. Dați o piatră roșie. Să vedem ce e asta. Boldstone. Nu știu ce putem face cu ea. Pe acolo cred că ieșim. Aparent. Momentan nu vrem să ieșim. Să o luăm bănuții. Wow, am luat craniu. Toți bănuții. Deci pe acolo putem ieși. Luăm bănuții de aici. Și de aici. Un chest. E bine. Îl deschidem. O inimioară. Să ieșim pe aici. Cred că știți pe unde era intrarea aia. Iarăși a apărut, mă. Și ea stă în aer. Ce mai este pe aici? Acolo văd că... Opa, așa. O manietă. Hai să tragem de ea. Ne-a deschis în drumul spre o altă lume. O merge atunci pe aici. Așa. Acolo. Uitați că e la el. La tipul ăla. Nu mânca. Așa. Am luat ok. Vom intra aici. Un cufăr. Și un liliac. Vom deschide cufărul. Și mi-a dat papuci. Ok, nu știu ce să... Și acolo să deschizi ceva. Hai să... Nu-mi dă voie. Poate pe aici. Da, uitați. Și intrăm. Aici avem nevoie de chei din aia, de aur. Una simplă. Hai să plecăm. Pe acolo nu ne puteam urca înapoi. Un liliac. Pe aici. Așa. Acum cred că trebuie să trecem de aici. Dacă le vom împinge. Așa și... Nu. Dar butonul ăsta ce face? Resetează. Deci, hai să vedem. Dacă vom împinge asta acolo. Gata atunci. A fost ușor. Alea, cred că le vom aprinde sau ce? Hai să vedem. Nu iată că e un chest aici, dar nu văd nicăieri. Să intrăm.
Butonul ăla cred că. Uitați acolo piatra aia. Dăm piatra. Gata. Vom întoarce. Cred că știu. Trebuie să împingem. Să facem un pod. Așa. Să vedem dacă reușim. Nu merge. Și m-am blocat. Și acum? Stați un pic. Dacă noi nu putem să dăm reset în fel. Nu. Stați puțin să pun pauză și o să văd. Am revenit. Acum, deci, să continuăm. Între timp am și văzut cum trebuia de făcut acest puzzle, să spunem așa. Sau nu. Trebuie să aranjăm toate alea. Stai să încercăm din nou. Ele sunt așa. Primul rând, trebuie să împingem chestia asta încolo. Apoi așa. Gata. Da. Deci acum o să împingem pe asta. Lasă piatra. Așa și acum ne rămâne doar să le împingem la loc. Deci, să trecem. Uitați un chest. Și avem, ok. Nu mă mai merg să mă mai bag cu tipul ăla. Așa că o să trecem pe aici. Frumos. Și să vedem încolo ce este. Să vedem ce mai găsim. Nu sunt sigur, dar cred că chestiile alea va trebui să le dăm foc. Să intrăm înăuntru. Uitați aici este ușa. Am deschis și să intrăm. O hârtie. Vom găsi bombele. Și trebuie să facem un puzzle. Să-i dăm focul la asta? Nu. Poate altceva? Știu, să dăm foc la toată camera asta? Nu merge să dăm foc la scaun. Da. Să aruncăm asta acolo. Stai un pic. Mai țineți minte chestiile alea pe care spuneam eu că trebuie să le aprindem? Hai să încercăm. Hai să încercăm. Da, uitați, să merg. Hai să le dăm foc. Așa. Și acum a căzut chestul. De asta nu să mai avem nevoie. Minunat, am căzut în apă. Așa. Acum avem imediat. Mergem, să mergem. Frumășel. Să deschidem chestul. Să filmez că 30 de minute, nu știu dacă o să vă placă, să filmăm și mai mult. Să lăsăm lileacul ăla în pace, noi nu avem treabă cu el. Țineți minte, aici înăuntru avem nevoie de o cheie din asta. Să intrăm să vedem ce mai descoperim. Da, uitați aici. Și am deschis. Să intrăm. Cred că sigur aici trebuie să intrăm. Să cădem. Cât de mulți. Poate dacă o să... Exact. Mai întâi vreau să arunc în ei. Uite așa. Pot să iau și pe ei de jos, să fiți atenți. Să iau cranul ăsta. Vino înapoi. Uitați aici, mai sună. Îmi dă voie să-l iau. Am căzut jos. Am căzut jos. Să
încerc să mă bag cu ei. Stai, am o idee. Dacă să mă pun într-un colț și să le dau la toți. Dar să nu mor. A, nu. Nu a fost cine știe ce. Nu. Și acum să mă omoară unul. Oh! Nu e nimic. Și n-am nimic. Dacă o să mergem așa. Și pur și simplu vom trece pe lângă ei. Am scăpat. Să vedem ce este aici. Văd acolo... Oh, ce cufă! Sigur e ceva șmecher. Astea sunt bombe. Astea sunt bombe. Și poate aici 2 cufe. Stai, știu ce facem. Punem bomba și... BUM! Yes! Am trecut de bombe. Deschidem prima cufă. O scoică rară. Doilea cufă. Niște experiență. Ok. Măcar atât. Să mergem mai departe. Stai. Pe tare. Punem și fugim. Trecem mai departe. Cred că ieșim din peșteră. Da. Am ieșit. Am revenit înapoi la această peșteră. Trebuie să merg. Dați aici butonul. Îl apăsăm. Se deschide chestia. Acolo erau mai mulți șobolani. Noi vom folosi o bombă acum. Testăm bomba. Nu i-au omorât. O lăsăm acolo. Dacă se dropeze și bombe, e ok. Vom primi și bombe. Nu mi-a dat nimic. Avem o bombă. Doar o bombă. Cum e bine. Vom putea să ne uităm cu ce... O scrisoare. Aici, deci, am filmat deja aproape 30 de minute. O să încheiem aici. Sper că v-a plăcut și nu uitați să lăsați un like.